fost rasa mătii în țarul mătii și a străbunilor relor a morți în chinuri, ascultând din apa mării. One eternity later. Raid Flying Insect Killer. The patented clean-smelling formula kills bugs dead. N-a făcut trompeta aia lungă din nas. Te văd eu cum mă mai bâzâi la cap. Futon, spray de muște. Rashengan, te înghite această travă de e cadou de la mine pentru tine. Mor drec odată, mori. A few minutes later. Ce Dumnezeu trec. Bă, dar tu ești imposibil, du-te morți. Mătii, mă duc în Spania, mă duc în America, unii mă duc în Alaska. Mă duc în Panamera, în țarul mătii, mă duc în Alaska, pa.